prefericiților, plăcuților lui Dumnezeu, sfinților toți, care stați înaintea pristolului Sfintei Treimi și vă bucurați de fericirea cea negrăită. Iată acum, în ziua sărbării voastre, cea de opște, frații voștri cei mai mici, care aducem vouă aceste cântări de laudă și prin mijlocirea voastră, cere milă și iertare de păcate de la prea bunul Dumnezeu. Că știm bine că toate câte voiți puteți, cere de la dânsul. Deci cu smerenie ne rugăm vouă ca să rugați pe Stăpânul cel milostiv să ne adună Duhul răvnării voastre spre paza Sfintelor lui porunci, ca mergând pe urma voastră să punem cu bună cucernicie și fără prihană să sărvășim călătoria vieții cele pământești, învrednicindu-ne într-o pocăință a ajunge la locașul raiului cele preaslăvite și acolo împreună cu voi să preaslăvim pe Tatăl și pe Fiul și pe Duhul Sfânt în vecii vecilor. Amin. Doamne, ajută-ne!